Prima poartă este acceptarea, nu mai minok să accepti și azi după amiază în auditoriumul Chuang's. Un saniasin spune, am hemoroizi. Uneori vreau să mor. Uneori sunt atât de sus cântând și dintr-o dată, bum, aș primi cu brațele deschise moartea. Este în regulă, dar încă nu ești terminat. Moartea este perfect în regulă, nu este nimic rău în ea, dar acum nu ești gata. Așadar, simpla idee a morții te va face inutil de trist. Ceri o moarte prematură. Aceste lucruri nu trebuie cerute. Ele trebuie lăsate în seama existenței. Când se întâmplă, se întâmplă. Atunci accepți oricând se întâmplă, este o mare odihnă. Iar când corpul tău este complet epuizat, moartea este singurul lucru necesar. Atunci se întâmplă. Atunci te muți într-un alt corp. Poate vei deveni un copac, o pasăre, un tigru sau altceva și continui să te miști. Existența îți dă un corp nou atunci când cel vechi este consumat. Nu este nimic rău în moarte. Moartea este frumoasă, dar niciodată să nu o ceri. Pentru că atunci când o ceri, calitatea morții se schimbă spre sinucidere. Nu mai este o moarte naturală. Poate că nu vei comite sinucidere, dar simpla dorință te face să devii sinucigaș. Când ești viu, fii viu. Când ești mort, fii mort. Dar nu amesteca lucrurile. Sunt oameni care mor și care continuă să se agațe de viață. Și asta este greșit, pentru că atunci când vine moartea, trebuie să pleci. Și trebuie să pleci dansând. Dacă ceri moartea sau te gândești la ea, atunci ești viu, dar te agăți de ideea morții. Este același lucru, dar în direcția opusă. Cineva care moare continuă să se agațe de viață, nu vrea să moară. Cineva care este viu vrea să moară. Aceasta este neacceptarea. Acceptă orice este acolo, iar odată ce accepți necondiționat, totul devine frumos. Chiar și durerea are un efect purificator. Chiar și hemoroizii sunt divini. Așa că orice ți apare în cale, fii pur și simplu recunoscător. Dumnezeu știe mai bine. Iar dacă El îți dă hemoroizi, este perfect în regulă. Trebuie fi recunoscător. Trebuie să trăiești toate tipurile de experiențe, plăcute și dureroase, dulci și amare. Osho a spus că balansul de la un pol la altul, de la înălțimi la prăbușiri, indică pur și simplu vitalitate, iar ambele experiențe sunt daruri din aceeași mână. El a spus că dacă cineva se abține de la experiențele neplăcute sau negative, nu poate trăi pe deplin experiențele pozitive. Dar noi am fost învățați să alegem între cele două, astfel încât mințile noastre sunt complet otrăvite. Continuăm să alegem, în timp ce viața este un lucru lipsit de alegeri. Ea nu depinde de alegerea ta, pur și simplu continuă să se întâmple. Fie că alegi sau nu, tu îți creezi alegerea prin propriile tale suferințe, care sunt inutile. Trebuie să fii pur și simplu gata să accepți orice vine. Uneori dușmanul, alteori prietenul. Amândoi sunt oaspeții tăi și amândoi trebuie respectați. Din acest moment începe să-ți respecti hemoroizii și ei vor dispărea, mai devreme sau mai târziu. Respectă-i și tratează-i ca pe niște prieteni, ca pe niște oaspeți, nu ca pe niște dușmani. Doar renunță la conceptul de a lupta cu ei. Această ostilitate trebuie abandonată. Durerea este acolo, știu. Suferința este acolo, știu. Suferă și doar acceptă. Nu cere moartea. Când vine, vine. Trebuie doar să continui să te bucuri de orice ți iese în cale. Faptul de a nu cere îți va aduce o stare de lipsă de dorințe. Faptul de a nu te plânge te va face mai mulțumit. Acest moment este totul. Nu trece niciodată dincolo de acest moment, dar orice se întâmplă, fii fidel față de el. Fii autentic față de el. Cu trupul, cu vârsta, multe boli își fac apariția. Ele sunt naturale. Pot fi mari oportunități de creștere și pentru asta sunt menite. Nu sunt lipsite de scop. Nimic nu este. Scopul este să poți accepta și durerea. Cel care poate accepta durerea devine incapabil de a fi nefericit. A fi fericit nu este mare lucru. Se întâmplă? Uneori devii fericit. Toată lumea se simte fericită uneori. Dar a deveni incapabil de nefericire. Acesta este scopul oricărui efort spiritual. Și asta vine prin înțelegere. Că accepți durerea fără nicio plângere. Doar vezi punctul esențial. Dacă nu există plângeri, durerea nu mai este ca durerea. Aproape 90% din ea dispare. Era interpretarea ta. Treptat apare o distanță între tine și durere. Se duce departe. Un mistic musulman, Abraham, obișnuia să se roage zilnic lui Dumnezeu spunând: nu cer plăceri și nu cer fericire, dar dăm mereu un pic de durere. Continuă să-mi oferi câteva daruri de suferință. El stătea cu un alt mistic, iar prietenul a auzit rugăciunea lui Abraham. I-a spus: ce prostie ceri? Știi că Dumnezeu este milostiv.
Musulmanii îl numesc pe Dumnezeu Rahim și el este atât de milostiv încât dacă ceri, îți va da. Ce ceri tu? Abraham a spus, pentru că am ajuns la Dumnezeu prin durerea mea, prin suferința mea și pentru că atunci când sunt fericit, tind să-l uit, cer un pic de durere. Când sunt în durere, îl amintesc pe Dumnezeu. Când sunt fericit, tind să uit. Spunea un mare adevăr spiritual. Nu este nevoie nici măcar să ceri, îți spun. Dacă Abraham ar fi fost aici, i-aș fi spus că nu este nevoie să ceară. Pentru că orice ai cere, chiar dacă ceri suferință, ceri ceva plăcut. Poate că în suferință îl amintești pe Dumnezeu și aceasta este plăcerea ta. Așadar, omul nu poate cere suferință. Orice ar cere, chiar dacă cere suferință, dorința lui cea mai profundă va fi pentru plăcere. Chiar dacă ceri moartea, ceri o viață mai bună. Spui că viața aceasta este lipsită de valoare, că acești hemoroizi, această vârstă și acest trup care îmbătrânește sunt inutile. Așa că ia-le. Spui pur și simplu că ți-ai dori ca aceste lucruri să nu mai fie acolo sau că nu vrei să fii cu ele. Dar în ambele cazuri îți arăți nemulțumirea. Acceptă pur și simplu că ceea ce este, este și treptat vei vedea că lucrurile se schimbă. O schimbare foarte subtilă are loc. Odată ce devii capabil să accepti durerea ca pe un oaspete, devii incapabil să mai simți durerea. Durerea vine, dar nu mai poate fi dureroasă pentru tine. Vine, dar cumva ratează ținta. Nu te lovește tare, nu poate, pentru că treptat devii inaccesibil pentru ea. Te ridici tot mai sus. Ea se mișcă în jur, dar nu poate pătrunde în centru și se creează o distanță. Așadar, acesta este lucrul pe care aș vrea să ți-l spun. Doar acceptă și apoi vezi ce se întâmplă. Tatata este un grup care durează 22 de ore. Ideea din spatele lui este că, dacă nu ne putem accepta pe noi înșine necondiționat, nu putem curge cu noi înșine și cu ceilalți. Tatata înseamnă așa cum este. Înseamnă să fii cu faptul, fără nicio evaluare, nici pro, nici contra. Dacă ești furios, atunci fii furios și nu judeca dacă este bine sau rău. Dacă poți permite furiei să fie, fără nicio judecată din partea ta, vei simți o libertate profundă care izvorăște din ea. Va fi eliberată și o mare tensiune va dispărea odată cu ea. Este același lucru cu toate emoțiile. Reprimarea nu trebuie permisă. Expresia nu trebuie forțată. Acesta este sensul cuvântului așa cum este, tatata. Liderul grupului spune, a fost o experiență extraordinară pentru mine. Am lucrat intens cu corpul, înfruntând temerile. Foarte bine. Lucrul de bază este munca cu corpul. Aceasta trebuie să fie reținut. Oamenii trebuie aduși înapoi în corpurile lor. S-au mutat prea departe în capetele lor. Și-au pierdut complet ancorarea în corp. Plutesc doar ca niște fantome în jurul trupurilor lor. Nu mai sunt în ele. Creștinismul și alte religii, într-o mai mică sau mai mare măsură, au făcut ceva foarte periculos. Au creat o ruptură între corp și conștiință. Au creat aproape o dușmănie, o antagonie, de parcă trupul ar trebui zdrobit și distrus, de parcă trupul ar fi un dușman, de parcă trupul ar fi legătura sau cauza sclaviei. Treptat, prin mii de ani de condiționare, oamenii au devenit complet dezrădăcinați din trupurile lor. Sunt doar ca niște fantome în mașini. Lucrul de bază în aceste grupuri de creștere este să-i aduci înapoi în corpurile lor, să-i readuci la simțuri. Trebuie să fie scoși din capetele lor și răspândiți în întregul corp. Odată ce sunt în trup, totul devine posibil, pentru că devin vii și sensibili. Odată ce încep să-și simtă energia corpului lor, nu mai sunt creștini, hinduși sau musulmani. Sunt pur și simplu ființe umane. Devin parte din lumea animalelor care îi aparțin, de copaci, de animale, de păsări, devin vitali, vii și atunci totul devine posibil. Lucrează din greu și sparge toate barierele lor. Vor rezista cu înverșunare pentru că îi aduce înapoi la ceva de care s-au ferit toată viața. Toată viața au gândit în termeni de superioritate, de a fi mai presus, mai sfinți decât corpul. Toată viața lor s-au retras departe de corp. Au uitat calea de întoarcere. Rădăcinile s-au atrofiat, multe blocaje s-au dezvoltat. Pasajele sunt blocate și multe au devenit înghețate. Când lucrezi pe corpurile oamenilor, intri într-un teritoriu periculos, deoarece poți atinge puncte unde ascund multe otrăvuri. Dacă o anumită persoană și-a reprimat furia, atunci în anumite părți ale corpului acea furie este acolo, strat după strat, ca un șarpe veninos încolăcit. Când atingi acea parte, furia va riposta și persoana poate deveni feroce, poate deveni aproape criminală.
Dar asta trebuie făcut. Doar așa poate ajunge într-o stare de relaxare. Treptat se va destinde. Un alt lucru pe care trebuie să-l reții în munca cu corpul este că intri ușor în propriul tău corp dacă te conectezi cu alte corpuri. De aceea, în toate societățile, atingerile, îmbrățișările, sărutările sunt interzise. Nu sunt, în general, permise. Nu vezi oameni pe stradă îmbrățișându-se, sărutându-se, ținându-se de mână, doar în intimitatea lor și chiar și atunci, doar cu câțiva oameni anume, un soț, o soție, un prieten. Oamenii au uitat complet că nu poți fi în corpul tău dacă nu permiți atmosferei calde altor corpuri să intre în tine. Când ții mâna cuiva cu dragoste, deodată mâna ta devine vie, pentru că trebuie să-ți miști energia în mână pentru a atinge cealaltă persoană. Așadar, atingerea, îmbrățișarea, sărutul, îmbrățișarea celuilalt trebuie încurajate. Atunci oamenii revin ușor în corpurile lor. Căldura se răspândește și lava vieții lor începe să curgă. Mult contact corporal va fi de mare ajutor. Altfel, oamenii doar își țin corpurile la distanță. Chiar și atunci când se ating, nu o fac din interior. Poate că își freacă trupurile unul de celălalt, dar aceasta nu este atingere. Este atingere doar atunci când căldura începe să curgă, când atingerea nu mai este doar fizică, ci capătă calitatea iubirii. Așadar, munca cu corpul și conectarea prin corp. Conectarea care nu vine din minte, pentru că altfel oamenii se conectează doar într-un singur mod, vorbind. Foarte bine, simt că a fost bine. Un sannyasin întreabă: observ că uneori zâmbetul meu este în contradicție cu ceea ce simt și continui să zâmbesc, dar mă simt prost. Pe de altă parte, când sunt fericit și nu zâmbesc, simt că fericirea mea vine doar de aici. Este posibil. Așa se întâmplă la mulți oameni, pentru că societatea a creat o diviziune în tine, în toată lumea. Societatea așteaptă de la tine să zâmbești, chiar și într-o situație în care un zâmbet nu este posibil. Devine un obicei social. Unii oameni învață să zâmbească atât de mult, încât uită dacă zâmbetul vine sau nu din ființa lor. Ei pur și simplu continuă să zâmbească ca o formalitate, iar sincronicitatea interioară este ruptă. Uneori te simți nefericit, dar zâmbetul continuă să apară. Este o nepotrivire, ca și cum ai funcționa ca două persoane diferite. Așa că timp de o lună, fă un lucru. Devino mai conștient. Zâmbește doar atunci când simți cu adevărat să zâmbești. Altfel nu o face. Chiar dacă simți că este împotriva caracterului tău, împotriva rutinei tale, pentru o lună, de fiecare dată când te surprinzi zâmbind, fără ca să existe o nevoie interioară de a o face, oprește-te imediat. Chiar dacă pare puțin ciudat și cealaltă persoană crede că ești un pic neobișnuit, nu te îngrijora. După o lună, spune-mi cum te simți. Va fi dificil, deoarece zâmbetul are un mare avantaj. Când zâmbești oamenilor, chiar dacă nu o faci cu adevărat din inimă, oamenii se simt bine, iar când ei se simt bine, te fac și pe tine să te simți bine. Când zâmbești cuiva, el simte că ești atât de fericit să-l vezi, dar tu pur și simplu zâmbești un zâmbet fals. Nu are nimic de a face cu el, dar el se simte bine și când se simte bine zâmbește. Îți spune lucruri frumoase, că ești o persoană minunată și te simți bine și astfel ciclul continuă. Dacă încetezi să mai zâmbești zâmbetele false, vei simți că se întâmplă lucruri ciudate. Oamenii nu mai sunt la fel de prietenoși cu tine. Devii un neadaptat în grupuri. Oamenii vor să te evite. Acceptă și asta. Timp de o lună, indiferent de cost, zâmbește doar atunci când simți să zâmbești. Acest lucru va aduce o aliniere interioară. Iar după o lună voi vedea, bine. Colegul conducător al grupului a spus că îi se părea ciudat să împingă oamenii în direcții în care simțea că el însuși trebuie să meargă sau să vadă blocaje în ei care existau și în el. Osho a spus că omul poate învăța cel mai bine prin predare și că el ar trebui să vadă rolul de conducător de grup doar ca pe un rol, iar pe cel de participant ca pe un altul, ambele fiind doar parte din joc, jocul terapiei. Ideea este să-ți joci rolul cât mai perfect posibil. Osho a spus că există două tipuri de cunoaștere, științifică și religioasă. În cea științifică, omul rămâne în afara experimentului, altfel devine părtinitor. Aceasta este o cale mai ușoară. Cealaltă cale este cea religioasă. Regula este exact opusă. Trebuie să devii un participant implicat, complet absorbit de ea. Astfel, atunci când problema este a ta, este o situație religioasă.
Când problema este a altcuiva, este o situație științifică. Este foarte ușor să fii științific. Este foarte dificil să fii religios, pentru că trebuie să fii și experimentatul și experimentatorul și experimentul și omul de știință. Nu există separare în interior. Tu joci un monodramă. Într-o dramă obișnuită sunt mulți actori, iar rolurile sunt împărțite. Într-un monodramă ești singur. Toate rolurile trebuie să fie jucate de tine. Un călugăr zen obișnuia să strige tare în fiecare dimineață: "Bokuju, unde ești?" Acesta era chiar numele său. Și răspundea: "Da, domnule, sunt aici." Apoi spunea: "Bokuju, amintește-ți, ți s-a mai dat o zi. Fii conștient și alert și nu fi prost." Apoi adăuga: "Da, domnule, voi face tot posibilul." Și nu era nimeni altcineva acolo. Discipolii săi au început să creadă că a înnebunit sau ceva de genul acesta. Dar el juca un monodramă. Și așa este situația interioară. Ești vorbitorul, ești ascultătorul, ești comandantul și ești cel comandat. Este dificil, deoarece rolurile tind să se amestece, să se suprapună. Este foarte ușor când altcineva este cel condus, iar tu ești liderul. Dacă rolurile sunt împărțite, lucrurile sunt clare. Nimic nu se suprapune. Tu trebuie să-ți termini rolul, el trebuie să și-l termine pe al său. Este ușor. Situația este arbitrară. Când ești ambele, situația este naturală, nu arbitrară și desigur este mai complicată, dar vei învăța treptat. Aceasta a fost o realizare foarte bună. Și amintește-ți mereu că un grup de creștere nu este o analiză. Nu trebuie să fie o analiză, trebuie să fie o intuiție. Nu este vorba de a gândi, de a analiza, de a categorisi, de a conceptualiza și teoretiza. Nu. Pur și simplu trăiești în întreaga situație, iar o intuiție se naște în tine. Este o intuiție să vezi că îi spui unei persoane să facă ceva ce tu însuți ai nevoie să faci. Aceasta te va face mai modest și nu te vei lăsa prins într-un ego trip de a fi lider. Altfel, s-ar putea să fii de ajutor pentru alții, dar îți vei crea o mare suferință pentru tine însuți. Așadar, liderul este în pericol. El se joacă cu focul. S-ar putea să se lase prins prea mult în ego-ul său. Eu sunt liderul și ajut atât de mulți oameni. Priviți câți oameni înfloresc. Aceasta este munca mea. Atunci pierzi intuiția. Poate că i-ai ajutat pe alții, dar tu ești cel care se neacă. Rămâi bolnav. Medicamentul tău poate funcționa pentru alții, dar nu funcționează pentru tine. Aceasta este o intuiție. Sunt în aceeași barcă, problema mea este aceeași. Te face mai uman, mai înțelegător, mai blând, mai moale. O mare compasiune se naște în tine. Atunci nu condamn pe cel condus dacă nu te urmează. Știi cât de dificil este. Nici tu nu te poți urma pe tine însuți. Bine, a fost bine. Un alt participant la grup spune: "Încep să mă accept pe mine însumi. Inima îmi bate puternic și în grup bătea puternic. Încep să-mi placă." Bine, dacă începi să-ți placi și să te accepti, multe devin posibile. Se deschid multe uși. Dar prima ușă este întotdeauna cea a acceptării. Dacă te condamni pe tine însuți, totul rămâne închis, deoarece nici măcar prima ușă nu este deschisă. Fiecare copil este crescut în spiritul condamnării. Fiecărui copil îi se spune că nu este acceptat așa cum este. Dacă faci anumite lucruri pe care adulții vor să le faci, ești bun. Dacă mergi împotriva lor, ești rău. Astfel, acțiunile tale decid dacă vei fi iubit sau nu, nu însăși existența ta. Un copil treptat începe să învețe că eu nu am valoare în mine însumi. Nu am o valoare intrinsecă. Dacă fac anumite lucruri pe care adulții le consideră bune, atunci sunt acceptat. Sunt un băiat bun sau o fată bună. Dacă nu fac asta și îmi urmez propriile instincte, iar acestea contravin dorințelor adulților, sunt rău și nu voi primi iubire de la ei. Și într-o lume foarte periculoasă, un copil mic este atât de neajutorat, incredibil de neajutorat, încât trebuie să facă compromisuri. Se simte rănit că nu este acceptat pentru ceea ce este. El simte: mi se cer lucruri mari care sunt absurde, iar adulții continuă să spună lucruri foarte ciudate. Ei spun: facem asta pentru că te iubim. De aceea vrem să facem asta. Pentru că te iubim. De aceea vrem să te pedepsim. Pentru că te iubim, de aceea încercăm să te disciplinăm. Totul este pentru binele tău. Totul este pentru propriul tău bine. Iar copilul nu poate spune nimic. Nu poate să se revolte și nu poate să se împotrivească, deoarece este neajutorat. Întreaga sa supraviețuire este în joc. Pentru a supraviețui, acceptă compromisuri. Devine diplomatic. Încearcă să facă lucruri pe care alții îi spun să le facă. Cel puțin pretinde că le face.
Încearcă să nu facă lucrurile pe care și le dorește, sau cel puțin încearcă să ascundă că le-a făcut. Se naște o mare dihotomie. Apoi, mereu te condamn, mereu este ceva greșit. Acesta este glasul părinților, al societății, al educatorilor. Glasul lor lucrează în interiorul tău, iar ei te condamnă continuu, făcându-te să te simți vinovat. Au mutilat întreaga umanitate. Dacă începi să te accepți, ai făcut primul pas împotriva acestei societăți nebune. Ai făcut primul pas către a deveni un om nou. Ai pus prima cărămidă pentru un alt tip de umanitate, care va fi mai acceptatoare, mai iubitoare. Fiecare persoană ar trebui să fie valorizată pentru ceea ce este. Valoarea trebuie să fie intrinsecă, nu pentru ceea ce face. Simpla sa existență este valoroasă. Acceptă-te pe tine însuți și renunță treptat la acele voci parentale. Cu cât scapi mai mult de ele, cu atât mai liber și mai viu te vei simți, mai spontan. Un alt participant al grupului spune: toată lumea spune că am blocaje și eu nu le pot recunoaște, așa că nu le pot scoate la suprafață. Nu simt niciun blocaj, dar liderul grupului crede că am. Eu cred că e nebun. Osho îi analizează energia. El nu greșește. Blocajele sunt acolo. Poate că este nebun, dar are dreptate. Și uneori, oamenii nebuni au dreptate. Blocajele sunt acolo, dar sunt foarte inactive, astfel încât nu le poți simți. Blocajele au mai multe calități. Dacă blocajul nu este complet fixat, atunci îl poți simți. Este instabil, iar ceva încă mai curge în jurul lui, așa că poți să-l percepi. Dar dacă blocajul este complet mort și s-a stabilit de mulți ani, nu îl poți simți. L-ai acceptat ca parte din corpul tău, la fel cum îți accepți oasele, fără să le simți. Ele sunt acolo. Bine, atunci vei începe să simți și blocajul. Doar așteaptă și nu te îngrijora de el, pentru că nu are nicio legătură cu grija ta. Nu poți să-l aduci la suprafață astfel. Sannyasinul: acum aproximativ o săptămână am avut o experiență de satori și am urcat pe spatele taurului pentru o scurtă perioadă de timp. Taurul are un spate alunecos. Cum pot să rămân pe spatele taurului? S-a întâmplat la o petrecere. Bine, va veni din nou. Și nu-ți face griji, vei aluneca de multe ori. Taurul este dificil și de asemenea alunecos. Vei aluneca de multe ori, dar treptat devii mai priceput. De multe ori privirile satoriului vin, dar nu poți să le ții. Dar nu e nimic greșit în asta și nu te îngrijora că nu ai putut să o menții mai mult timp. Uită de asta. Amintește-ți doar situația în care s-a întâmplat și încearcă să intri din nou și din nou în acea situație. Experiența în sine nu este importantă. Modul în care te simțeai cu un moment înainte este important. Dacă poți crea din nou acea situație, experiența se va întâmpla din nou. Experiența nu este importantă. Situația este importantă. Cum te simțeai, fluid, iubitor? Ce anume era în acea situație? Poate că era muzică, oamenii dansau, mâncau, aroma mâncării sau poate o femeie frumoasă lângă tine, un prieten care vorbea cu tine și dintr-o dată, doar amintește-ți aroma în care s-a întâmplat, câmpul. Încearcă să recreezi acel câmp. Când câmpul este potrivit și tu ești din nou în armonie, taurul va intra și vei putea să călărești pe el. Într-o zi trebuie să o faci. Doar stai liniștit și încearcă să recreezi acea situație, pentru că este un câmp pe care îl poți crea. Uneori se întâmplă accidental. Întreaga știință a yoga s-a dezvoltat din accidente. La început, oamenii nu căutau satori, pentru că atunci cum ar fi putut să-l cunoască? Pentru prima dată s-a întâmplat într-o anumită situație, iar ei au devenit conștienți. Au început să-l caute, să caute metode pentru a ajunge la el. În mod natural, au devenit conștienți că dacă situația poate fi recreată, poate că experiența va urma. Așa, prin încercare și eroare, întreaga știință a yoga, tantra și zen s-a dezvoltat. A durat secole pentru a se dezvolta. De exemplu, mulți oameni au devenit conștienți că, dacă stai liniștit și corpul nu se mișcă deloc, taurul intră foarte ușor. Așa că oamenii au început să stea liniștiți, nemișcați. Oamenii au devenit conștienți că atunci când respirația este atât de liniștită încât aproape că se oprește, brusc se întâmplă. Au observat că dacă stai cu ochii complet deschiși, este dificil. Dacă stai cu ochii complet închiși, este dificil. Pentru că atunci când stai cu ochii complet închiși, în momentul în care devii liniștit, începi să dormi. Taurul poate veni, dar vei fi adormit și vei rata oportunitatea. Dacă ai ochii deschiși, lumea intră prea mult și ești distras prea mult.
Oamenii au început să se uite doar la vârful nasului, cu ochii nici complet deschiși, nici complet închiși, doar pe jumătate. Privind doar vârful nasului, nu poți adormi și lumea nu poate pătrunde prea mult, iar atunci poate apărea mai ușor. Oamenii au devenit conștienți că, dacă stai în picioare, obosești repede. Nu poți rămâne în această stare prea mult timp. Corpul începe să se clatine. Este dificil să rămâi nemișcat în poziție verticală, deoarece postura verticală este pentru mers. Dacă te întinzi, adormi, pentru că poziția culcat este pentru somn. Așa că au început să stea în poziția lotusului. Aceasta este Padmasana, postura lotusului în care stai. În această postură poți rămâne mai mult timp decât în picioare și poți rămâne treaz mai ușor decât întins. Este o postură foarte simetrică. Coloana vertebrală este dreaptă, iar întregul corp este suspendat liber pe ea. Ambele mâini, palmele, se ating. Picioarele se sprijină unul pe celălalt. Ele formează un cerc, iar energia electrică a corpului se mișcă într-un cerc. Aceasta creează o armonie, iar în acea armonie, satoriul se întâmplă mai ușor. Acestea sunt doar situații. Nu sunt situații necesare. Nu este obligatoriu ca dacă poți sta astfel să se întâmple. Nu. Aceasta doar creează o stare mai flexibilă în care poate să se întâmple, dar nu este necesar. O persoană poate sta așa toată viața și totuși să nu se întâmple. Fiecare trebuie să descopere în ce situație începe să apară propriul său satori, propriul său samadhi. Fiecare trebuie să-și găsească propriul mod. Dacă ești puțin atent, după câteva experiențe, vei fi capabil să recreezi situația, da?